Vai, cine începe să guste la noi crema? Eu. Și cum îți pare? Gustoasă. E gustoasă? Da, eu o gust. Eu o gust mult. Bine. Napoleon delicios. Tu ce zici? E delicios. Te vom ajuta, da? Da. Astăzi noi o să preparăm un tort delicios, Napoleon, fără coacere. Da. Da, din urechiușe. Da. Pentru asta noi avem nevoie întâi să pregătim crema. Dar noi crema o să facem în felul următor. Punem 2 ușoare. Da. Eu ciocănesc. Ciocănește. Hai tare, așa, bravo, minunat, uite, vezi, are o crăpătură. Uite, eu l-am ajutat. Unul este, următorul. Îl bocănesc eu? Eu. Gata, bravo. Uite ce bine eu pot să fac. Amestecăm. La aceasta avem nevoie să adăugăm vreo 3 linguri de zahăr. Bine, eu aduc mare. Mari. Încă una. Da, pe cât ai pus? 3 am pus. 3 și mai punem încă una. Așa, e suficient. Amestecăm. Tot cu ou. Tot cu ou. Acum mai adăugăm și cacao, așa, ca să facem compoziția cafenie. Da, așa cum ne place nouă culoarea. Eu tăm pe tot. Da. Bravo, bravo. Cacao? Da. Tu vrei tot cacao. Și ne mai trebuie încă 3 lingurițe de făină. Mama, eu amestec tot. Hai, tu amestecă, eu torn lingurițe. Nu, eu tot. Tu torn? Hai, toarnă tu. Cu lingura asta mare? Da. Hai, 1, 3? 3. Eu nu vă în alta. Da. 2. E ca Și a 3-a. Bravo. Foarte bine. Acum amestecăm această compoziție bine de tot. Mam, ia și tu făculița ta. Să iau și eu? Bine. Lupta. A cui va învinge? Eu înving. Sau crema? Eu înving. Tu? Bine. Cacao, mai sunt la cacao. Da. Am încupat cacao în lupta făculițelor. Boc, boc. M-ai prins, nu pot amesteca. Tu. Ploaie de cacao? Da. Plouă cu cacao în bucătăria noastră. Ia ca să te prind, gata. Păi m-ai prins, gata, nu mai pot amesteca. Eu amestec cu tine, da să prind făculițele. S-au prins. Acum trebuie să prind bine. Să-l prind. S-au prins. Așa. Ce se petrece aici? Ce se petrece aici? Nu, numai amestecate. Stau? Da, stai, o leg. Stai. Să le facem eu ca așa. Nu scoate. Nu pot. Trebuie să amestecăm noi. Scoate acum. Păi, dar nu pot. Trebuie să facem cremița aceasta. Mare.
cipoasă. Așa, amestecăm bine, incorporăm ca să nu... Hai, prinde tu acum. Acum și am să încerc, stai să reușesc. Că tu de ce stai pe loc? Eu trebuie să te prind. Hai, fugi, furculiță, fugi, furculiță. Fugi, furculiță. Dar eu stau pe loc ca să-mi poți prinde. L-am prins. Da, ia frumos. Vai. Ia, fugi. Dă-te mândria, fugi. Cine a reușit să prindă? Cine a reușit? A reușit? Ca așa. Încă un pic mai avem și o să terminăm de amestecat. Acum prinde-mă. Să te prind iar te încoace fărcoleța. Nu dau puii mei. Nu dau puii mei. Vreau să-i prind. Nu dau puii mei. Vreau să mă joc cu ei. Nu dau puii mei că tu ești fioroasă. Am să-i mănânc atunci. Vin eu la puii mei și m-am înfipt în carnea ta. Aoleu. Și am mâncat-o toată. Mă tem foarte tare. Ți-am mâncat carnea. Da, foarte bine ai făcut. Acum eu cred că e momentul să adăugăm lăpticul. Da. Jumătate de litru de lapte. Eu îl torn. Eu îl torn în pahar și tu îl torni. Uite aici. Așa. Să eu cu lupta făculițelor. Să fie. Hai să amestecăm. Lupta făculițelor. Oh, ia uite ce compoziție. Eu te-am prins. Uite ce culoare frumoasă Eu te-am face. prins. M-ai prins. Mă predau, anișoara, mă prins. Vai. Eu mă predau. Și tu te predai. Uite, să te prins, se predează. Așa se predă, da. M-am predat. Bine. Și amestec cacao. Așa. Ia toate cacao. Toate cacao. Eu o iau pe toată. Mai turn un paharel. Eu o torn. Tu. Poftim. Așa, bravo, fetița mea ce Iar minunată. cacao. Bravo, minunată, mămică. Amestec lapte. Amestecăm tot. Eu iau cu două. Iar. Privește. Uite, vezi lupta făculițelor. Așa fac ele, se luptă. Trebuie să-l prind. Foarte bine. Ia că s-au prins. Nu pot amesteca. Nu poți amesteca. Acum urmează să amestecăm bine această cremă, compoziție, și să o dăm la un foc mediu până se îngroașă. Mam, uite ce punem. Da, dar asta e o altă etapă. Acum facem crema mai grosuță, o punem pe foc. Și după aceea, când se răcorește un pic compoziția, o să adăugăm împreună untul și după aceea o să facem tortul cu urechiușele. Dar acum avem nevoie să facem la foc până se răcorește crema. Crema noastră e gata, acum trebuie să unim cu untul și să începem să preparăm tortul. Vai, cine începe să guste la noi crema? Eu, și cum îți pare? Gustoasă. E gustoasă? Da, eu o gust. Eu o gust mult. Bine, până tu o gust, eu prepar în ce o să punem noi tortul, în ce o să ornăm. Așa, acum o să arătăm și la cameră ce am pregătit. Așa. Tu arăți la cameră. Da. Iată așa. Uite, eu o gust. Da, tu o gusti. Pe cremă. Pe cremă. Iată așa. Punem noi. Și
Și cum e bună? Da. Crezi că să ne ajungă și pentru tot? Sau tu ai să o gusti pe toată? Eu gust un pic. Bine. Bine. Acum trebuie să adăugăm 75 de grame de unt. Acum și eu o să-l mărunțesc și tu ai să-l amesteci acolo. Bine? Uite așa. Și eu acum și-am să mărunțesc aici untul. Iată așa și tu ai să... Mama, dar trebuie să mănânc. Băi, o să mănânci. Când o să fie tortul gata, atunci să vezi ce gustos Eu o să trebuie să fie. stau. Ce este? Întâi să... Întâi gustă, eu am spus să nu guști, gustă până eu aici pun cu unt, să vezi ce delicios o să iasă. Nani, Da. până tu pe untul eu gust. Bine. Eu iau Cum îți pare? gustoasă. E gustoasă? O să mai facem așa tort. Desigur. Luăm o furculiță și amestecăm. Nu, tu mă unțești. Eu am mărunțit. Uite, e nevoie să-l amestecăm. S-a primit crema noastră ca o budincă și acum ea este călduță și numai bine se topește untul și se incorporează. Uite așa, uite așa. Uite așa. Uite, am gustat un pic de cremă. Da, Și te gusta crema? da, era delicioasă, mie mi-a părut, dar ție? Tot delicioasă. Da, Mi-a părut. foarte bine. Acum să mâncăm și urechiușe eu. Da, și o să urnăm așa, ca mai ușor să meargă. Uite, una din una mănânc eu și din una tu pui. Bine? Uite, de aia de sus mănânc eu. Da? Da. Bun, acum și o să începem pe ce e prima, de sus, da? Nu, eu o mănânc pe ea. Da, începem pachetul acela de sus primul. Da, pentru că eu le mănânc. Și după alea de jos îl pui. Da. Eu mă iert. Așa. Mai spun. Bine. Uite așa. Foarte bine. Papillon, papillon. Papillon, papillon. Papillon, papillon. Uite un papillon. Mama, uite un papillonul. Da, este. Uite-l ea, ce frumoasă floricică ți-ai făcut tu. Este papillon. Bine. Bebelușul doarme cu papillonul pe gât. Așa. Da, Acela tău? da. Foarte bine. Acum avem crema. Acum, iată farfuria noastră pregătită pentru tort. Da, În primul rând, dăm cremița o leacă încoace. Uite, mami, eu vreau să mai gust unul. Și cum se gustă? Cum îți pare? Gustați. E gustoasă? Foarte bine. Așa, acum urmează partea cea mai grea. Da? Sau asta nu e chiar cea mai grea, cea mai grea de gustare. Începem cu ungem puțină cremă pe fundul farfuriei noastre. Așa. Cremă. Vrei tu să Da. ungi? Da. Ha. Unge, iată așa. Tu unde e mai multă cremă? Poți să mai iei încă o lingură de cremă Și o mai toar. și o mai toarni. Așa. Încă unul să mai iau. Nu, eu cred că pentru primul strat e suficient. Iată așa, o întindem bine. Bine. Dați-mă gust. Dați-mă gust. Acum. Urechiuși. Urechiuși, acum și o să luăm. Și eu am să mănânc. Și o să mă ajut să facem. Nu, eu am să mănânc din alea. Da? Bine. Da, și tu din alea dau. Dar din asta
Așa, noi avem Nu, aici nu din asta eu biscuiți mănânc. urechiușe. Nu, Tu din- mănânci și Din luăm asta. Din asta. un biscuit. Dă eu să-ți arăt cum eu zic să facem tortul. Mama, Deci- dar din alea, nu din asta de America eu le mănânc. Nu din astea de tale. Nu, din alea. Bine, deschide pe doilea. Da, Dacă nu o să ne ajungă, o să luăm și de la tine. Da. Așa. Dar puteți să mănânc eu din unul. Bine. Așa, începem cu luăm biscuitele, îl înmuiem în crema noastră Mama, și să mănânc, că spun puștecă aici. da? Hai să punem, uite așa, dă să punem atale pe ștergar aici. Da, așa să mănânc. Toptim. Uite așa, înmuiem în cremă. Iată așa frumos. Dar păi Și îți ajung că smulți. Da? Bine. Mă bucur. Iarăși luăm în cremă. Noi aici o să avem nevoie undeva la jumătate de kilogram de biscuiței. Așa. Mai departe. Tu nu vrei să încerci așa cu cremiță să faci? Nu vreau. Nu vrei? Bine. Iată așa, frumos. Se primește Punem frumos. crema peste ei. Desigur. Uite așa, întâi înmuiem bine. Așa. Pe două părți? Da. Așa, și aici avem nevoie de o jumătate de biscuite doar. Uite așa. Uite așa, hop. Și punem. Acum punem crema. Iată așa. Vrei tu să întinzi crema? Nu. Ești ocupată? Da, rund. Roanța-i? Ești un șoricel? Ce mănâncă? Runță e și el. Ce mănâncă? Nu doar chiar mic. Așa. Următorul strat. Și așa mai departe până când o să terminăm. Eu nu mănânc tot biscuiții aia. Da, bine, tu mănânci toți biscuiții aceia. A să încapă? În tine atâția biscuiți? Cum? Da! Da? Sunt grasă mare. Cu Da. bută umflată. Așa o să fii tu? Da. Și o să crești mare? Da. Pe parcă nu vroiai să crești mare. Biscuiții mă să cresc mare. Da. Iată așa, frumos. Turnăm crema peste ei. Da, sigur, termin rândul și o să turnăm cremă. Da. Tu spui. Tu nu vrei să încerci tu cu cremă aici? Să amesteci. Nu, pentru că mănânc. Păi poate lași mâncare și după aceea biscuiți mai avem încă. Dar tort, când o să mai prepari? Vrei să încerci? Nu am. Mâine o mai preparăm tot. Da, noi mâine dimineață o să-l gustăm pentru că el e nevoie să stea la frigider, să se îmbibe crema cu biscuitele și atunci o să fie delicios. La doua jumătate Da. o lăsăm acolo. Da, ai dreptate, uite aici. Și acum iarăși punem cremă Peste ei. peste ei. Să întindem. O întindem bine. Încerci tu? Da. Poftim. Pentru că am o mână liberă. Hai, bine. Încă uică? Sigur. M-am astup eu. Gata. Gata? Da, să încerc și eu. Iată așa.
dai la biscuiți. Da, Sau peste ei. peste biscuiți. Iată așa. Și cred că acum o să fie ultimul strat pe care o să-l adăugăm. Și o să fie un tort mare, mare. Da. Dar din ce l-am gătit? Din ce l-am gătit, spune tu? Din inimioare. Așa. Și ce am mai adăugat? Din cacao. Da, Din făină. da. De la moară. De la moară? Da. Așa, și încă. Am mai pus ceva? Din la. Ca să toate. Da. Hai să mă ajuți pe mine un pic. Nu-mi dai. Nu mă ajuți? Pentru manga. Ești ocupată, am înțeles. Da, Așa, asta e bun. Imaginează-ți cât de gustos o să fie tortul. Dacă biscuiții sunt gustoși. Da? O să fie delicios. Așa. Așa, încă un pic și am terminat. Ești un șoricel? Da, de ce? Trun. Vrei să mănâncă biscuit? Și biscuiți mănâncă și tot așa ca tine face hrust. Crus. Da. Hai, ridică-te. Dar de ce? Ridică-te ca să scazi de pe scaun. Uite așa. Uite așa. Și ultimul strat de cremă îl punem. Iată ce gustos. De ce cu? Așa, că pun ultima cremiță. Uite, o ia toată. Ne-a ajuns exact. Mami, ți-au ajuns biscuit. Mi-au ajuns și mi-au rămas pentru ornament. Deci, 9 în total, ne-au mers aici în jur la 300 de grame de biscuiți. Uite, mami, eu aplic. Da. Când te alungă biscuit de acolo, ești de aici. Da, bine, dar mi-au ajuns. Mulțumesc că mi-ai permis să iau și de la tine de acolo. Dar eu nu am nevoie acum. Acum te spun. De ce? Ca spun pe pian. Așa vrei tu să fie primul strat? Da. Hai, pune. Așa. Biscuitele îmbibat. Da. Eu pun pe pian. Pune. De ce tu vingi? Peste ei tu n-am altă cremă. Păi nu mai avem cremă, gata. Ați mănânc cu biscuit deasupra? Da. Așa. Foarte. Foarte bine, Dar foarte mai mănânc frumos. biscuit. Dar tu mai mănânci. Uite așa Uite, mami. arată tortul Uite, nostru mami. Napoleon. Pe asta facem. Da. Te spunea și mai mult. Da, dar eu cred că acest tort este suficient pentru noi. Nu, trebuie să mai punem. Hai, mai pune. Eu trebuie să punem peste tot. Uite, mami. Eu și o bucată. Da. Uite aici. Ce bine tu ai făcut. Și o bucată mare. Iată aici. Și una mică. Uite aici. Îmi zici tu când terminăm, da? Da. Și îl dăm la frigider pentru o noapte sau minim 4 ore. Minim 4 ore. Da, el o să se îmbibe, o să se facă moale și noi o să-l Uite, putem Rana. mânca. Acum îl strângem și îl dăm la un loc răcoros. Ia uite ce frumos a făcut fetița La mea. balcon. Desigur, până dimineață lăsa. Nu, maxim 2 ore. Bine. Cremă.
Acum am scos din frigider compoziția noastră de tort Napoleon și trebuie să o răsturnăm pe farfurie ca să o putem urna. Da. Dacă vrei, poftim, ia-ți un biscuite, că tu de când aștepți un biscuite. Nu, eu biscuit de acolo am să iau. A, de acolo? Bine. Hai să scoatem. N-am gustat o leacă de cremă. Foarte. Eu gust E bună? mai multă cremă. Cum îți pare crema din frigider? Bună. E bună? Hai să luăm farfuria și să răsturnăm tortul. Opa! Iată așa. Uite așa. Eu voiam să gust cremă. Ai să gust, mămică, cum nu? Am de ce sunt așa. Așa, ca să... Oi, hai ieși. De ce voi face? Păi vreau să scot acest tort, dar el nu se lasă. Așa. Mă, hai să... Acum, hai, uite-l ea. O, Hai să-l întoarc. scoatem pelicula. Da, și îl întoarcem. Unde? Foarte tu. Gata, l-am întors. Uite așa ce frumuseață la noi s-a primit. Acum luăm niște biscuiți urechiușă fărâmițați și ornăm tortul. Uite așa. Uite N-am să am de unde gusta cremă. Hai să ai capul și o să-l tăiem. Vrei să încerci și tu să-l ornezi? Nu. Îl faci așa frumos. Iată așa. Nu vreau să ornez. Nu vrei? Nu face tu. Așa, iată eu, uite așa ea fac. Frumos, frumos. Iată așa, așa. Nu pe la mine. Nu pe la tine. Uite așa, hop. Uite așa. De ce tu ne sumi mâncarea? Ce? Cremă tu ne sumi. Cine aici? Aros ca un șoricel iarăși. Cine șoare cum eu? Mama. Nu vrei mai mult, da? Ajunge atâta biscuite, așa? Nu. Așa, și acum ar fi bine. Nu vreau biscuite. Da, acuș. Vrei să tăiem să vedem cum s-a primit Da, eu... în interior? Mama, e peste tot. Peste tot, nu-i nimic strașnic. Acuș o să stau și o să bei cu lăptică. Uite, laptele tău cel delicios. Și tăiem. De unde să-ți stai? Cum să-ți stai? Mama, De unde? nu vreau biscuita aia, eu vreau fără lapte. Fără lapte, dă-ți dăm lapte la o parte. Deocamdată. Și eu vreau și biscuitiță. Și biscuiți ați fi. Ia da să tăiem. O, Aia e pentru tine. care? Felia asta? Da? Bine. Uite așa. Uite așa. Ia uite, ia ce frumos. Ce frumos la noi. Uite ea, dă să arătăm și la cameră ce frumos arată în interior. Așa. Și luăm o furculiță și o gustăm. Ia încearcă tu să iei cu furculița crema, vrei? Hai încearcă. Din tort direct, eu îți dau voi. Ce de moale, ce de moale. Biscuițelul. Uite așa arată în furculița. Napoleon delicios. Tu ce zici? E delicios. Mama, dar scoate biscuitul. Uite biscuice. Îl scoate din dulap. Da, o să scoatem macoșul din dulap, dar acum mâncăm și tort. Poftă bună, tort Napoleon. După eu mănânc eu numai cremă. Da. De câte așa? E mai ușor. Poftă bună!